auzit, insistent totuși și curios din fire, de altfel bun cunoscător al locului, ar întreba un cetățean oarecare ce se mai face în orăștie sau ce mai știți de maestru sau Nea Tudorică, așa cum îl cunoșteam cu toții. După o scurtă pauză, o reținere și tristețe în suflet, răspunsul cetățeanului orăștian cu siguranță ar fi fost cam așa. El, Tudorică Munteanu, sau Nea Tudorică, sau maestru, cum îl cunoșteam cu toții, nu mai este. A plecat de foarte mult timp printre noi și acum este acolo undeva sus și cu siguranță se bucură că aici, la Orăștie, tot de ceva timp, tot de ceva ani în urmă, se desfășoară în fiecare toamnă, în memoria lui, festivalul concurs al interpreților de muzică populară Tudorică Munteanu. Aceasta în semn de apreciere și respect pentru cel despre care tocmai am pomenit. Vă spunem așadar, bine ați venit, stimați invitați, onorat public, bună ziua dumneavoastră și tuturor celor care au plăcerea să fie în această după-amiază de toamnă alături de noi. Bună ziua, dragi bunici! Bună ziua, dragi părinți! Bună ziua, dragi concurenți care aveți emoții la fel de mult ca și mine, dar cu niște glume ușoare, acum câteva minute, sperăm că le-am mai îndepărtat puțin. Salutăm așadar prezența în sală a domnului inginer Ovidiu Bălan, primarul municipiului Orăștie, și vă mulțumim că sunteți totdeauna alături de noi. Salutăm prezența în sală a doamnei deputat Natalia Intotero. Mulțumim sponsorilor, pentru că acum la început trebuie să spunem că sunt alături de noi și în această toamnă 2013 Consiliul Local, Primăria Municipiului Orăștie, Lidăria Colegiul, Familia Ioan și Felician Drășuriu, Radio Color Orăștie și Editura Ema Orăștie. Deosebită în acest an și cu multă înțelegere, cu multă pricepere, cu multă amabilitate, conducerea Albina Boc, personal doamna Adriana Cotopia, este alături de noi și îi mulțumim foarte mult pentru faptul că iată ne-a găzduit în acest loc minunat. Mulțumim, doamna Adriana! Totodată, n-au renunțat la prietenia și colaborarea noastră cele mai drăguțe doamne de la cele două florării din oraș, Sece Florimex SRL și Florăria Roxana. Le mulțumim tuturor! Iată, vă întrebați probabil de ce în acest loc, acum, în această toamnă 2013. Aici, pentru că în afară de faptul că pe Nea Tudorică îl puteam întâlni la Casa de Cultură în calitate de dirijor în cadrul repetițiilor, activitatea cea mai importantă și de lungă durată și-a desfășurat-o aici, în restaurantul Dacia, astăzi Salonul Coroană. Aici acompania tinerii interpreți, dar era și în fruntea tarafului pe care cu dibăcie și cu pricepere îl conducea. Deși a fost un instrumentist desăvârșit, remarcându-se prin exigență și profesionalism, înmâinirea violii și a arcușului său, a fost preocupat totuși permanent de promovarea soliștilor vocali, de modul în care aceștia interpretau cântecele populare, imprimându-le acestora exigența care îl caracteriza. Nu pot că-mi intră piciorul de la capul între picioare. Vă mulțumesc! Îi plăcea să-și ocupe și să se ocupe de tineri interpreți și totdeauna le dăruia tot ce are mai din sufletul lui. Și astăzi vor evolua în fața dumneavoastră a tuturor celor prezenți, ca de altfel de fiecare dată în edițiile trecute ale festivalului nostru, tineri interpreți, boboci tineri care doresc din tot sufletul să crească și să înflorească
și să ajungă în minunata grădină a tezaurului folcloric românesc. Noi îi sprijinim și îi ajutăm. Și sperăm ca prin ceea ce vă vom oferi astăzi tuturor celor prezenți să dăm un spectacol de calitate. Și pentru că dorim în fiecare sector să promovăm tineri, pentru că așa este și firesc, să-i drumăm, să-i călăuzim, să le arătăm ce trebuie să facă și cum trebuie să procedeze la un moment dat, pentru că vrem sau nu, ei sunt cei ce le vor înlocui. Am hotărât astăzi ca la cea de-a 12-a ediție a Festivalului Concursul Dorica Munteanu să am o coprezentatoare. Tocmai, onorat auditoriu, stimați spectatori, onorat juriu, ați văzut-o în dreapta mea, poate foarte mulți dintre dumneavoastră o cunoașteți, are o bogată activitate culturală artistică în cadrul Casei de Cultură din Orăștie, este în grupul de recitatori, este membră în grupul vocal Cosuziana, solistă a Casei de Cultură, solistă de muzică populară și în grupul Etno. Iată, astăzi este alături de mine. Ea a participat la spectacole și concursuri locale, județene, spectacole televizate alături de ceilalți colegi care activează la Casa de Cultură și de fiecare dată s-a întors alături de colegii ei cu rezultate frumoase. Așadar, pentru dumneavoastră, astăzi, Andreea Rusan și permiteți-mi să-i dau cuvântul și ei să spună cine este și ce caută astăzi ei. Bună ziua, bine v-am găsit! Mă numesc Andreea Ioana Rusan, elevă la școala gimnazială Dr. Aurel Vlad, în clasa 8-a, am 14 ani și sunt fericită să mă aflu astăzi aici, alături de dumneavoastră, de colegii mei, de doamna Felicia și de publicul nostru drag. Mulțumim, Andreea, debutul a făcut, se ține în continuare, pentru că are și ea ceva emoții. Și pentru că avem un festival concurs și fiecare festival concurs are un regulament, haide, Andreea, dragă, să încercăm să facem puțin așa pe scurt, să prezentăm încă o dată regulamentul concurs, atât pentru toți cei care asistă, cât și pentru juriu. Așadar, festivalul concursul Dorica Munteanu pentru soliști instrumentiști și soliști vocali este organizat de Consiliul Local, Primăria Orăștie și Casa de Cultură din Orăștie. Festivalul își propune să continue descoperirea de noi talente, promovarea valorilor autentice ale folclorului nostru muzical și înscrierea acestei manifestări culturale artistice în circuitul național cultural. Cea de-a 12-a ediție a festivalului se adresează tinerilor interpreți din zona Orăștiei, din tot județul Hunedoara și dorește să promoveze tradiția. El se desfășoară pe două categorii, soliști instrumentiști și soliști vocali. Haide, Andreea, să vedem condițiile de participare. Pentru soliștii instrumentiști, categoria de vârstă 9-18 ani. Repertoriul soliștilor instrumentiști trebuie să cuprindă o piesă fără acompaniament și o piesă cu acompaniament de orchestră. Pentru soliștii vocali, categoria 9-13 ani și 14-18 ani, repertoriul soliștilor vocali va cuprinde la categoria de vârstă 9-13 ani, interpretarea unui cântec doinic sau, atenție, probă la alegere, recitarea unei poezii populare. Iar a doua probă, obligatorie de data aceasta, un cântec popular cu acompaniament de orchestră. La categoria de vârstă 14-18 ani, se cere interpretarea unui cântec doinic fără acompaniament și interpretarea unui cântec popular cu acompaniament de orchestră. Preselecția, după cum bine cunoașteți și dumneavoastră, în marea majoritate părinți care ați participat ieri cu emoții alături de copiii dumneavoastră la preselecția ce a avut loc la orele 14 ieri, s-a desfășurat în condiții bune și jurului nu i-a fost prea ușor, dar din cei 24 de concurenți au fost promovați toți, atât cei instrumentiști, concurenții, cât și soliștii vocali. Să nu fiți mirați că probabil cu atenția care vă caracterizează pe toți cei care sunteți aici, veți număra 25. Explicația este una singură. Un concurent s-a înscris și la probă vocală și la probă instrumentală. Deci 25 de apariții vom avea, iar numărul concurenților este 24. Așadar, să începem cu primul concurent
Doamne, că nici nu se vede. Dar înainte, vă rog să-mi cereți scuze, emoțiile ei cred că mi le-a transmis mie. Fiecare festival concurs are și un juriu. Și s-a uitat Părintele Protopop așa cu atenție la mine și ce bine că v-ați uitat, Părinte, vă mulțumesc, că era să uit să prezint juriul. Să o prezint pe micuța care e în stânga. Deci, în juriu se află doamna profesoară de muzică Sofia Stâncel, fiica maestrului Tudorica Munteanu. Vă mulțumim, doamna profesoară. Doamna profesoară Gianina Iosif, profesoară de muzică, ne-a sprijinit totdeauna și a știut dumneavoastră mai bine, mulțumim. Doamna profesoară Rodica Dimulescu, director la școala gimnazială, doctora Orea. De asemenea, foarte bună colaborare am avut de-a lungul anilor. Din partea Radio Color Orăștie, redactor Mihai Molocea. Din partea protocopiatului ortodox Orăștie, protopop Narcis Terce. Vă mulțumim pentru protopop. Din partea protocopiatului greco-catolic Orăștie, Părintele Protopop Silviu Bizea, de asemenea, colaborare de foarte important și vă mulțumim. Pentru prima dată în jurul nostru se află domnul profesor și suntem încântați, profesor de muzică din George, domnul Viorel Jude. Și bineînțeles că trebuie să fie alături de juriu și managerul Casei de Cultură, domnul Eugen Pistol, în calitate de secretar. Mi-a spus și m-a atenționat, vezi, poate zici că sunt membru, nu secretar, stimați jurați. Secretar, da. Sigur că nu putem să desfășurăm concursul și spectacolul, pentru că în a doua parte vom avea parte de un spectacol foarte frumos și vă invităm să rămâneți. Toți concurenții din această seară și toți artiștii amatori vor fi acompaniați de taraful Dor al Casei de Cultură din Orăștie. Așadar, haideți să cunoașteți încă o dată. La orgă, Marcel Pișta. Taragos și saxofon, acum vede el pe care îl prinde mai repede, tânărul și fericitul Valer Perța. Tatăl și fiu, n-am mai știu, pe amândoi îi cheamă la fel și atunci am stabilit să-i zicem la unul Neluțu și la unul Ion, că amândoi de fapt Urs Ioan și Urs Neluțu. Stoica Marius, vechi colaborator, și domnul Jelian de la Hunedoara este tatăl domnișoarei care anul trecut a luat premiul întâi și o să o vedeți concertând în a doua parte a programului. Le mulțumim așadar tuturor pentru înțelegere, le mulțumim și dumnealor pentru răbdarea de care au dat dovadă aceste zile de repetiții, pentru înțelegere și mai ales pentru răbdarea de astăzi și pentru profesionalismul cu care au știut să îi sprijine pe acest copii pentru a oferi tuturor celor prezenți un spectacol de calitate. Cea mai tânără, de la 9-13 ani, pentru prima dată este, haideți să spunem, cum ne numim? Eu stau lângă tine, nu plec. Cum te numești? Mă numesc Vanca Alexandra Paula și am 10 ani. Foarte bine. Și la ce școală ești tu? La Sigis Mântăruță. Așa, la Deva. Și ce vrei tu să prezinți în concurs? Voi prezenta o melodie populară și o poezie. Tot populară. Și încep cu ce dorești tu și cu ce te simți mai bine. Noi îți dorim succes. Haideți să o încurajăm cu aplauze pentru care nevoie. Mulțumim! Bine au zis moșul meu, pogimnească Dumnezeu. Vorba dulce, înțeleaptă, ce nu trebuie zitată. Cum te aștept, așa te culci. Bine faci, bine apuci. Ce ție nu-ți place, altuia nu-i face. Că în viață cât trăiești, bine faci, bine găsești. Dai cu o mână, iei cu trei, după cum îi cumpeni. Cumpăneala ce-sus vine, dar amincea îi la cine? Nu poți, omule, trăi, după cum s-o nimeri. Cu noroc la cine îmbrață, totdeauna așezi în față, că pe lume cât trăiești, cum le faci, le și primești, și pe tăce le plăcești.
categoria soliști instrumentiști 14-18 ani și se numește Niculescu Constantin Cosmin. El este elev la Colegiul Național Aurel Vlaicu din Orăștie. Până acum nu a participat la niciun concurs, dar să sperăm că aici o să fie bine. Și el o să interpreteze Doina la o pereche într-o grădină, fără acompaniament de orchestră și bătuta lui Dobrenel. Succes! instrumentist la categoria 9-13 ani. El se numește Cadinoiu Bogdan Andrei, este elev la Colegiul Național Aurel Vlaicu din Orăștie, nu a mai participat la niciun concurs de acest gen și astăzi debutează în concurs cu piesa fără acompaniament de orchestră Mocilița și Mânzui jocul Hațegana. La proba fără orchestră, atât soliștii vocali, cât și soliștii instrumentiști, Comisia de preselecție și juriu au hotărât să se interpreteze doar o singură strofă, fiind așa de mulți concurenți. Iar la cea cu acompaniament de orchestră, maxim 3 strofe. Vă mulțumesc! Așadar, să-l primim pe tânărul Cadinoiu Bogdan cu aplauze, să-l încurajăm. Se pregătește cu doamna profesoară Sonia Stâncel și cred că astăzi va face un spectacol vis.
Următoarea concurentă se numește Anuțoiu Ana Teodora și o invităm în scenă. Este solistă vocală la categoria 9-13 ani, este elevă la Liceul de Arte Sigismund Toduță Deva, a participat la Festivalul Internațional Muzică pentru Toți din Baia Mare, unde a luat locul întâi, și ea va interpreta un cântec doinit care se numește Codrule cu frunză lată, verde, nu scuzați, și ăsta e joc pădurenesc. Succes! Codrule cu frunză verde, toamna vine, toamna trece, ție-ți pică frunzele, măi, nu-ți mai văd cărările, măi, să cânt doina dorului, măi, la poalele codrului, măi. Este la categoria concurent instrumentiști, vine de la Liceul Sigismund Toduța din Deva, nu a mai participat la concurs de gen, este la categoria 14-18 ani și va interpreta fără acompaniament o învârtită, iar cu acompaniament ardeleană. Așadar, Sa Laurențiu.
El este solist instrumentist la categoria 14-18 ani, elev la Liceul de Arte Sigismund Deva și nu a mai participat la niciun concurs până acum, dar debutează în cea de-a 12-a ediție a festivalului nostru. Bine vine la noi! Spune-ne, te rog, ce o să prima melodie o să fie o lină al Dragan Muntean, la Fătână Încăcitoare. Și a doua melodie? Joc de doi. Mult succes! Apare în fața noastră și concurenta cu numărul 7. Este la categoria de vârstă 9-13 ani. Este solistă vocală, se numește Sechei Ioana Adriana. Ea este la școala generală din Romos și a mai participat anul trecut la cea de-a 11-a ediție a festivalului Tudorica Buncheanu, luând o mențiune. Acum este așadar pentru a doua participare, va prezenta poezia populară Dor și cântecul de joc cu acompaniament de orchestră de Frumoasă ce sunt frumoase. Dor, de Dumitru Boboșa. Îl plec departe de voi, mă întoarce
întoarce dorul înapoi, dor de casa părintească, de troița strămoșească, de cântecul ciocârliei, de anii copilăriei, de ulița prăfuită, de grădina mult iubită, de școală, de colegi, de dascăli și de moșnegi. Este solist vocal la categoria 14-18 ani și este elevă la Liceul de Arte Sigismund Totuță din Deva. A participat anul trecut la concursul Tudorico Munteanu, unde a obținut premiul 2. Ea va interpreta un cântec doinit, Lunca-i verde toată, și cântecul de joc Cântă cu într-un vârf de prun pe coastă. Mult succes! Lunca-i verde toată, iarba necălcată, trezi orgovanul și nu știu divanul, trezi orgovanul și nu știu divanul.
vedere că sunt tinere talente din tot județul, rugăm juriul să fie atent și la costumele populare pe care le poartă concurenții. Poate, știți dumneavoastră mai departe, puncte. Și iată concurentul cu numărul 9, se numește Danciu Mihai, este din Orăștie, este elev la școala gimnazială Dominic Stanca și participă pentru a doua oară la festivalul Tudorica Muntean. A participat și anul trecut, a luat un frumos premiu 2 și iată că și anul acesta plăcerea a fost de partea lui să fie alături de noi și sperăm că și alături de dumneavoastră. Va interpreta Doina Sara Bună Bade Ioane și Când eram mai mititel. Așadar, dragi spectatori, onorat juriu la categoria de vârstă 9-13 ani, solist vocal, Danciu Mihai. Sara bună bate Este solist vocal la categoria 9-13 ani și a participat la multe concursuri, printre care concursul Mândră Floare de Cinciș în anul 2012, unde a luat locul întâi. El va interpreta cântecul de joc Urlăita, joc ciopănesc, și cântecul Doinit, Eu mă duc, stâna rămâne. Este îndrumat de doamna profesoară Ica Pop. Mult succes! Dragele mele de oi,
mi-am pus viața pentru voi. Câte ploi, câte ninsoare, toate apasă pe picioare. Galbă-n-ai frunza pe spinie, eu mă duc, vă las cu bine, dar fluierul iau cu mine. Și vă las în sfânta vinieri, la ciobanii cei mai tineri. Au eu mă duc, stâna rămâne. Eu mă duc, stâna rămâne. Plânge Este vorba de concurentul numărul 11 la categoria 14-18 ani. El se numește Deoancă Constantin Alexandru, la categoria solist vocal. Vine de la Liceul de Arte Sigismund Toduța din Deva și îl rugăm să ne spună, pentru a-i trece emoțiile, ce va interpreta la cea de 12-a ediție a festivalului nostru. Bună ziua și bine v-am găsit! Bine venit! Voi interpreta o doină, Nu știu mândră ce are luna, și o țarină, Cine n-are niciun dor. Doamne ajută! Nu știu mândră ce are luna, că-i ascunsă printre nori, stă
totul uită și ne vede doar pe noi. Stă loc și se totul uită și ne vede doar pe noi. Concurentul cu numărul 12 se numește Popa Claudiu, 14-18 ani și este solist vocal. Este elev la Liceul de Arte Sigismund Doduță din Deva. Nu a mai participat la niciun concurs. El va interpreta Doina, Doamne, atâta mi de greu și Țarina, Tot mă uit, dar nu se vede. Mult succes! Doamne, atâta mi dă greu, măi, că-am plecat din satul meu, mă, lume multă
la concurentul cu numărul 13. De fapt, este o concurentă la categoria de vârstă 9-13 ani, soliști vocali, se numește Alimpescu Mara și deși este foarte, foarte tânără, a participat la multe concursuri foarte importante pentru ea și pentru activitatea ei artistică. Cele mai însemnate, poate că foarte mulți dintre dumneavoastră o vor recunoaște, a fost atunci când a participat la Rapsodia Românească, concursul televizat și a obținut trofeul și cel mai recent, acum în anul 2013, premiul întâi la Flori de Cântec Românesc. De la ce școală, Timara? De la școala Aron Rezuseanu din Hațe. Doamne, ce frumos ai! Ați înțeles, da? Bun. Și ce vârstă ai? Eu am 9 ani. Bravo! Deci la categoria 9-13 ani. Va interpreta în concurs Cântecul Doinit? Mama, nu mă faci ani. Păi da, te crezi și eu, nici nu putea altceva. Și cântecul de joc? Cimpoiul.